Vedem primul 11 al celor de la FCSB. În poartă este Florin Niță, Gabi Enache, Mihai Bălașa, Marco Momcilovici și Junior Morai sunt în apărare. Iată, Momcilovici în centrul apărării lângă Bălașa. Junior Morai își revine pe postul său favorit de fundaș stânga. Ovidiu Popescu și Mihai Pintiri sunt cei doi mijlocași defensivi. Denis Man, Florin Tănase și Teixeira se află în spatele atacantului central, francezul Edi Nioere. Cei doi capitani alături de arbitrii, Alexandru Băluță la oaspeți, Pintiri la gazde. Pintiri cu banderola pe braț, în condițiile în care lipsește Alibeg și nu numai, pentru că deja s-a anunțat faptul că Alibeg nu va mai fi capitanul roș-albaștilor. CS Universitatea Craiova în următoarea formulă: Nicolae Calancea în poartă, Hârvoie Spahia, Alexandru Bart și Thiago Ferreira în centrul apărării. Radoslav Dimitrov și Marius Briceac sunt cei doi fundași laterali. Screciu și Zlatinski, mijlocași centrali. În fața lor trei oameni: Ionuț Mitriță, Alexandru Băluță și Gustavo. Alexandru Băluță din nou în centrul ofensivei. L-am văzut din nou pe Daniel Porumb, căruia îi urăm multă sănătate. Rezervele: pe banca Stelei, Edi Stăncioiu pentru postul de portar și jucătorii de câmp: Ionuț Larie, Marian Pleașcă, Paul Secui, Daniel Benzar, Robert Grecu și William Douglas de Amorin. Iar la oaspeți rezerve sunt portarul elvețian Miodrag Mitrovici, venit în această vară la formația olteană, Renato Chelici, Nicu Șorbancu, Fausto Rossi, Andrei Burlacu, Mihai Roman și Cristi Bărbuț. L-am văzut mai devreme pe Nicolae Dică. Ceva leagă de Davis Mangia. Ambii au avut experiențe fotbalistice în Sicilia. Davis Mangia a fost antrenorul celor de la Palermo, în vreme ce Nicolae Dică a jucat pentru Catania. Nu s-au intersectat, dar au fost acolo, în acel mediu fotbalistic extraordinar. A început partida în roșu formația gazdă, în alb și albastru trupa aici a lui Zlatinski. Pentru brazilianul Gustavo, l-a văzut ieșit pe Niță. Ce execuție a încercat Gustavo! Iată încercarea lui Gustavo. Thiago Ferreira întoarce acum pentru portarul. Un dribling scurt al lui Mitriță, centrare periculoasă, respinge Junior Morai și vine șutul puțin pe lângă poartă. Ce execuție frumoasă a lui Hristos Zlatinski. Dintre jucătorii aflați acum pe teren în trupa olteană, Zlatinski este omul cu cele mai multe goluri marcate în sezonul trecut, 6 reușite. Iată balonul respins de Junior Morai și execuția frumoasă a lui Hristos Zlatinski. În partida cu Milan, dar trebuie să aibă răbdare, este foarte tânăr. Mitriță, două driblinguri reușite, șutează Mitriță pe lângă poartă. Cu siguranță omul numărul 1 al oltenilor în acest debut de partidă. Ionuț Alexandru Mitriță, unchiul lui Dumitru Mitriță, a jucat pentru Steaua în primul mandat al lui Victor Pițurcă. Am revăzut. Cred că aici a simulat o pasă pentru Edi Nioere. Cum a reușit oare Edi Nioere dintre Bart și Hârvoie Spahia să trimită balonul spre poartă? Și-a dat seama imediat atacantul francez că a ratat o ocazie foarte, foarte mare. Iată pasa excelentă a lui Florin Tănase. Bart lasă acolo balonul să treacă, probabil foarte sigur că e totul în regulă. S-ar putea să fi strigat ceva Calancea la Alexandru Bart, altfel nu poate fi explicată reacția. Pentru Pintiri, excelentă această pasă pentru Teixeira, pătrunde în careu portughezul. Teixeira și este ocazie mare pentru Florin Tănase. Cred că Teixeira reclamă un faul făcut asupra lui Florin Tănase. Încă o dată, pasa excelentă a lui Pintiri și centrarea lui Teixeira pentru Tănase. E adevărat, Bart a avut o mână pe el, dar nu știu dacă acesta este motivul pentru care Tănase a reluat balonul într-o greșeală făcută de Ovidiu Popescu. Gustavo a plecat pe un spațiu liber, Băluță în fața golului, Băluță, șut și gol! Al treilea gol din acest sezon pentru Alexandru Băluță. În fiecare rundă
acestui campionat. Băluță, capitanul oltenilor, după plecarea lui Andrei Ivan, reușește să puncteze 1-0 pentru formația lui Davis Mangia pe arena națională. Puțin mai devreme vorbeam despre cât de periculoși sunt pe contraatac jucătorii lui Davis Mangia. Ei bine, acest gol vine după o eroare mare făcută de Ovidiu Popescu, așa cum au mai fost erori și la alte două acțiuni periculoase ale oltenilor. Iată eroarea lui Ovidiu Popescu. Gustavo gestionează perfect momentul, îl driblează pe Ovidiu Popescu, apoi îl lansează pe Băluță și finalizarea lui Băluță trebuie remarcată. Iată, șutează simplu, o mișcare scurtă din gleznă și îl învinge pe Florin Niță. În avantaj formația olteană. Meciul este și mai interesant de acum încolo. Teixeira preferă să ia acțiunea pe cont propriu. Centrează Teixeira pentru Denisman. Șut pe lângă poartă. În meciul cu FC Voluntari a marcat golul victoriei Denisman. Însă a avut și două ratări uriașe. La una dintre ele a trimis mingea într-un mod asemănător cu cel în care a șutat acum în bara transversală. Thiago Ferreira, Pintili, Florin Tănase, Teixeira, Edion la finalizare, șut, respinge Calancea. Și Briceag, nu, Zlatinski trimite acum balonul în corner, ocazie mare pentru formația lui Tică. Edi Neure a marcat contra Timișoarei, el a fost cel care a dus victoria roș-albaștilor, atunci puncta simplu din fața porții după o centrare foarte bună a lui Budescu. Bună pasa lui Teixeira, îl lasă într-o poziție excelentă acolo pe Neure. Centrează Florin Tănase la colțul scurt și este ratare uriașă. Poate cea mai importantă ocazie de egalare a roș-albaștilor. Marco Momcilovic trimite puțin pe lângă poartă. Sunt 2 minute de prelungire pentru această primă repriză. Iată cât de puțin a lipsit lui Momcilovic să marcheze primul lui gol din acest sezon. A început campionatul ca rezervă. Junior Moraes în stânga apărării. Întâlniri. Iar Junior Moraes ajunge în această seară la 201 meciuri. Îl va depăși curând pe Cadu, așa cum l-a depășit recent pe Nuno Viveiros. Florin Tănase va executa această lovitură liberă în absența lui Budescu, de asemenea în absența lui Alibec. El s-a ocupat de foarte multe faze fixe, centrează Florin Tănase, sare acolo, Bălașa respinge, Screciu, luptă Momcilovic, Junior Moraes, nu, Enache, încă un șut, însă pe lângă. Din repriza secundă al roș-albaștrilor. Am văzut două goluri fabuloase în debutul acestui sezon, semnate de Cristi Ganea de la viitorul Bălașa. Șutează, respinge Calancea, Momcilovic, din nou Calancea, Neure, gol! Din nou egalitate pe arena națională din minutul 62. Arlem Edi Neure punctează pentru a doua etapă la rând. Spre deosebire de Băluță, nu a înscris și în prima etapă. A fost la locul potrivit, vârful francez, concurentul pe post al lui Denis Alibec. Spunea într-un interviu acordat înainte acestui sezon că a avut o discuție cu Nicolae Dică în care a cerut antrenorului să evolueze mai mult decât a făcut-o în sezonul precedent. Este greu însă în condițiile în care, sau cel puțin până acum era greu în condițiile în care concura cu capitanul echipei. Bălașa, Calancea respinge, Momcilovic trage în golkeeperul din Republica Moldova, apoi Edi Neure reușește să marcheze. E drept, nu-i singur în preajma mingii Bălașa, acolo este și un alt apărător, Marco Momcilovic, un stângaci, un lucru important, ar putea executa Momcilovic, dar Bălașa este cel care șutează,
respinge Calancea! Formidabil și în a doua parte a fazei Calancea. Cred că reclamă faptul că a fost călcat Momcilovici în a doua parte a fazei. Iată intervenția extraordinară a lui Calancea, apoi modul în care a respins el cu piciorul. Iată și dintr-un alt unghi șutul lui Bălașa.